facem testul. 1, 2, 3 și... Văd că are mult cataif. Este foarte bună. Și da, chiar are foarte mult cataif față de celelalte. Pe aceasta, în variantă micuță, o găsiți la Lidl. Deci, vreau să vă întreb, unde găsiți voi ciocolata Angel Hair, da? Angel Hair. La Lidl, pentru că nu este la Lidl-ul din orașul meu.